Salut, dragi prieteni! Bine ați revenit pe canalul Grădina pentru Toți. În acest episod vom prepara un fertilizant de nelipsit din grădină, utilizând ingrediente pe gratis. Dar înainte să începem să preparăm această rețetă de fertilizant, aș vrea să discutăm câteva lucruri despre ingredientul principal pe care îl vom folosi în această rețetă. Fiindcă beneficiile acestui ingredient nu sunt clare pentru toată lumea. Strămoșii noștri știau că în locul unde a fost un incendiu de vegetație puternic, solul ulterior a devenit mult mai bogat, mult mai fertil și mult mai potrivit pentru dezvoltarea întregii naturi, pentru dezvoltarea plantelor, copacilor și așa mai departe. Și atunci s-a uitat cu băgare de seamă la natură și a observat că cenușa rezultată în urma incendiului a fost cea care a cauzat fertilitatea solului. De aceea, în acest episod vom discuta despre un fertilizant pe bază de cenușă. Cenușă obținută din arderea lemnului. Cenușa este foarte, foarte bogată în potasiu, în magneziu, în calciu. De fapt, o treime din cenușă este calciu. Calciu, efectiv calciu, ceea ce ne ajută enorm. În urma carbonizării materiei organice, în cazul ăsta a lemnului, practic esența, mineralele au rămas, nu s-au disipat în atmosferă. De aceea, cenușa este un fertilizant incredibil. Rămâneți, pentru că în următoarele momente o să vedeți cum se prepară fertilizantul, cum se diluează, la ce plante se aplică și la ce frecvență se repetă aplicarea fertilizantului. În primul rând ar trebui să vă spun că cenușa nu trebuie să fie o cenușă care a stat în ploaie. Trebuie să fie o cenușă care a fost luată dintr-un loc ferit de elemente, pentru că cenușa este foarte solubilă și efectiv, dacă a fost plouată, mineralele din ea au fost spălate în pământ. De-aia avem nevoie de o cenușă care este de la sobă sau de la o termotecă, de la un cazan și așa mai departe. Acum avem nevoie de o parte cenușă pe care o punem aici, la 5 părți de apă. Trei, 4, 5. După ce am pus 5 părți de apă la o parte cenușă, amestecăm foarte, foarte, foarte bine pentru ca soluția noastră să se omogenizeze. Observați că în soluție am și niște ca un fel de cărbuni. Nu e nicio problemă. Dacă știți când am făcut video despre biochar, să știți că cărbunele este foarte bun în fertilizarea plantelor. Amestecăm soluția și vă spun imediat cum se diluează înainte de a fi folosită în grădină. Haide acum să vedem cum se diluează. Dar înainte să vă spun cum se diluează, am uitat să menționez ceva mai devreme. Este foarte important de menționat că lemnul pe care dumneavoastră l-ați ars ca să obțineți această cenușă nu trebuie să fie vopsit sau tratat într-un fel chimic, pentru că acele chimicale se vor regăsi și în cenușă. Și trebuie lemn curat, simplu, să fie folosit la ardere, pentru ca această soluție să fie bună pentru plante. Ok, am o stropitoare de 10 litri, am pus deja în ea 9 litri de apă și vin și pun încă 1 litru de soluție de cenușă creată. Punem litru de soluție de cenușă peste cei 9 litri de apă și avem fertilizantul perfect pentru plantele noastre. Acum mergem să utilizăm acest fertilizant în grădină. Acest fertilizant este foarte, foarte bun la tomate, la roșii, deoarece, cum ziceam, o treime din soluția de cenușă practic este calciu. Și știm că, datorită lipsei de calciu, tomatele noastre pot dezvolta acea putreziciune pe dosul fructelor. Și asta se întâmplă din cauza lipsei de calciu.
Noi dacă stropim cu acest fertilizant, le oferim calciu din abundență. Se poate folosi acest fertilizant și la dovlecel, datorită faptului că este bogat în magneziu, în potasiu, mai ales în potasiu, și ajută la dezvoltarea fructelor. Acest fertilizant este foarte bun și la ceapă, deoarece ceapa, pentru a-și forma bulbul, are nevoie de fosfor și potasiu. Și la ardei este foarte bun acest fertilizant, tot din aceeași cauză, pentru că ardeiul face acel capăt putrezit din cauza carenței de calciu. În general, acest fertilizant este bun la toate plantele. După cum ai văzut, acest fertilizant este bun la aproape toate plantele pe care noi le cultivăm în grădină, datorită proprietăților sale excelente. V-am arătat cum se creează soluția, cum se diluează și acum hai să vă spun la ce frecvență se folosește. Pentru ceapă și usturoi ați putea o folosi săptămânal, să udați plantele săptămânal. Pentru roșii, dovlecei, ardei, chiar castraveți, ați putea să-l folosiți odată la 2 săptămâni. Dar și dacă îl folosiți săptămânal, nu e nicio problemă. Sper că acest video ți-a fost de ajutor. Sper că acest fertilizant te va ajuta ca să ai parte de recoltele de care tu ai nevoie și toți vrem să ne cultivăm propria recoltă sănătoasă, de aceea sunt sigur că acest fertilizant te va ajuta. Dacă ți-a plăcut acest video, dă un like, abonează-te dacă îți place conținuturile pe acest canal și împărtășește și cu un prieten dacă consideri că prietenul tău are nevoie de această informație. Ne vedem la următorul video, te salut!